precisa nem poder se Precisa. Tá folha. Uma vez. Ô, Calecista! Tot în bani? Ai, tarai din camera nouă, marca, câtă? Poliție? Nu, de dată. Auzi? Una faită. Ai. Il y a de la place là. Tiggy, Tig. Mais la lettre. Ah, acho que. Não, vem que é. Ah, que precoce, não, Esse não pode ficar só.
Lança a Alessa, lava. Lava!